La Casa Albă, Ziua Națională a Statelor Unite a fost sărbătorită cu un barbecue pentru militari și familiile lor. Joe Biden a anunțat cu bucurie: "Nu plec nicăieri?" Aceasta a fost o reconfirmare a participării sale în alegerile din toamnă. Înainte de a acorda un interviu televizat riscant, Biden a mulțumit familiei și susținătorilor săi. "Nu aș putea face asta fără voi", a spus el cu entuziasm. Atmosfera a fost una plină de căldură și unitate. De la Atlantic la Pacific, cerul Americii a strălucit cu artificii spectaculoase, iar vedetele muzicii au încântat publicul cu concerte memorabile. Biden și prima doamnă au petrecut ziua alături de militari la Casa Albă. Un alt moment de senzație a fost competiția de înfulecat hot dogs din Texas, unde Joey Chestnut, cunoscut drept Fălci, a înghițit 57 de cremvuști în 5 minute.